Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem mesaje. A început citirea, mult noroc pentru tine. La bază avem o persoană ușor geloasă. Văd aici pe cineva care a spus ceva ce nu ți-a convenit, da? Sau nu știu, poate poate ești într-un moment în care ai aflat ceva care nu ți-a plăcut. Aici ce văd eu, fie este vorba despre o lipsă de comunicare din partea unei persoane, fie este vorba despre cineva care își cam urmărește interesul, cineva care încearcă să facă ceva, fie pe la spatele tău, fie pentru unii poate să fie și un moment în care poate începe să vă dați seama că aveți lângă voi o persoană mai dificilă, da? Poate să fie vorba și de cineva care fuge de responsabilitate. Hai să vedem. Pentru tine avem un noroc foarte mare, fie primești bani, fie este o perioadă norocoasă, este o perioadă în care lucrurile se desfășoară într-un mod favorabil pentru tine. Hai să vedem despre ce este vorba cu acest noroc. 6 de monede, deci uite, primești bani sau dai bani la rândul tău. Da, a venit și motanul și avem judecata. Deci poate niște bani pe care îi așteptai de mult timp, mai poate să fie aici că te afli într-o perioadă în care fie mergi la cumpărături, fie aștepți de mult timp un pachet, un colet. Pentru alții totuși văd și o perioadă de noroc, e ca și cum după multă muncă vine și răsplata, da? Vin și banii sau aprecierea. Pentru unii, uite, poate să fie și un cadou pe care îl primiți. La bază avem luna și îndrăgostiții. Aici eu cred că se explică, da, acel hoț. Poate să fie o problemă în dragoste. Aici, în schimb, e ca și cum ți se oferă altceva pe partea profesională. Mai vreau un mesaj. Asul de spade. Da? Deci, o hotărâre care s-a luat sau pe care ai luat-o de curând. E o decizie bună, e ca o victorie. Pentru casa ta avem relația, da? Uite, poate e un moment în care ai o relație bună cu partenerul tău de viață, pentru alții poate să însemne și că urmează să cunoașteți pe cineva sau urmează să vă întâlniți cu o persoană, poate chiar acest cuplu să vă vină în vizită, însă văd eu un moment de echilibru pentru casa ta, pentru sufletul tău, poate chiar este cineva aici care te ajută foarte mult cu anumite lucruri. Hai să vedem pentru casa ta. Turnul, ok, o veste fulger legată de un cuplu, nu știu, poate e vorba de o separare, poate pentru alții are legătură și cu o persoană ușor mai agresivă, dar și o veste trăsnet, da? Pentru casa ta. Uite, avem 7 de cupe pentru casa ta. Poate e vorba de o bucurie mare, dar pentru alții poate să fie, uite, și un adevăr pe care îl aflați. Fie legat de ideea de relație, da? Fie are legătură cu un cuplu din jurul vostru. Pentru că eu simt aici că au fost niște lucruri ascunse sau cineva a făcut multe promisiuni, cineva și-a făcut foarte multe iluzii și în acest moment, din ce văd aici, lucrurile se clarifică. Uite, că e vorba de multă eliberare. În curând, bani, da? În curând primești bani sau dai bani la rândul tău. Dar poate să fie, uite, o realizare mare pentru tine. Reușești să-ți găsești, eu nu știu, o stabilitate financiară. Pentru alții poate primiți un răspuns important legat de o moștenire, o bancă, o sumă mai mare de bani. Hai să vedem.
în curând. Despre ce este vorba. Șapte de spade. Șapte de spade, 4 de bâte. Totuși, văd aici pe cineva care știe bine să negocieze, cineva care știe bine să-și urmărească interesul. 9 de monede. Pentru alții poate să fie și că primiți vestea asta bună legată de sfera financiară, însă vestea asta care vine e ca și cum o țineți în secret. Alții poate așteptați un răspuns important de la o haină de stat, da? Sau de la o companie, de la o firmă. Dar văd eu că are legătură și cu o bucurie care ține de muncă. În viitor avem judecata, în viitor aici vei lua o decizie importantă sau poate să fie și că în viitor reușești să rezolvi ceva important legat de acte. Da? Poate să fie și asta. Hai să vedem în viitor. O decizie în secret, un fel de dreptate divină. Dar din nou, uite, mi-apare Marea Preoteasă și Asul de monede. Deci eu cred că e ceva aici, fie legat de bani, fie legat de sănătate. Pentru unii pur și simplu are legătură cu un proiect important. Da? E ca și cum mergeți într-un loc nou, faceți ceva nou, discutați ceva important cu o persoană. Patru de cupe. Știi că și cum ești supărat aici, da? Sau cineva e supărat, cuiva ceva nu-i convine. Mai vreau o carte pentru viitor. Nouă de spade, regina de spade, 8 de monede. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce o să te mire? Uite, are legătură și cu o persoană mai stresată. Dar poate să țină și de muncă. Da? Poate e o veste bună, dar care vine într-un moment în care, nu știu, ești stresat sau stresată. Ce nu știi tu, o bucurie neașteptată, da? O surpriză pe care cineva ți-o pregătește. Sau, ce nu știi tu, este o persoană aici foarte încântată. Opa. Da. Motanul e foarte gelos, să știți. O persoană foarte încântată, văd aici. Da? O persoană încântată, o persoană energică, cineva care abia așteaptă să te întâlnească. Ia să vedem ce nu știi tu. Uite, e vorba de o regină de monede. Din nou, da, ies monedele, foarte multe monede. O legătură și cu zodii de pământ pentru unii. Taur, Fecioară, Capricorn. Ce nu știi tu, uite, poate avea legătură cu femeia asta care, nu știu, fie îți propune ceva din punct de vedere financiar, fie e ceva ce se pregătește strict pentru tine pe partea asta materială. Trei de monede, 7 de monede. Repet, deci aici e ceva legat de bani, da? Niște bani pe care îi aștepți de mult timp sau e ceva în care tu ai investit. Uite, avem cavalerul de cupe, regina de cupe și luna. Mai văd și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Posibil să fie vorba despre o veste bună pe care o primești. O veste bună legată de o femeie sau poate să fie o veste bună care vine, nu știu, la o vreme de seară sau, nu știu, o veste bună care vine într-un moment mai dificil. Da? E și o surpriză. Uite. E o surpriză foarte, foarte plăcută, dar repet, e ceva legat de două femei.
Poate o femeie care se concentrează mai mult pe bani sau este o femeie care îi place să gătească, îi place să facă bani, îi place să aibă grijă de ceilalți și mai văd aici o altă femeie mai sensibilă, mai iubitoare, mai confuză, mai romantică. Poate e o discuție aici care are loc. Ia să mai vedem o carte. Ce nu știi tu? Ei, și avem 9 de bâte și 2 de bâte. Deci cineva care e în așteptare, cineva așteaptă un răspuns de la tine, cineva așteaptă o veste importantă de la tine. Fie e vorba de o persoană de la distanță, fie pentru unii are legătură cu ceva ce se hotărăște aici, dar cumva e pe termen foarte lung. Sau poate cineva de mult timp se gândește să-ți spună acest lucru, de mult timp se gândește să facă acest lucru. Da, trebuie să dau la pace cu motanul. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Ce nu știi tu? Avem aici un fel de petrecere, o întâlnire, o decizie care se ia. Nu știu, fie e ceva legat de o adunare de oameni, fie e ceva legat de niște persoane suspuse. Poate să fie o decizie în familie pentru unii. Uite, avem petrecere. Da? Ce nu știi tu, e ceva aici legat de o petrecere. Mai vreau un mesaj. O surpriză avem. Da, deci cineva care îți pregătește o surpriză. Pe neașteptate, preotul. Pe neașteptate, uite, o legătură cu o persoană înțeleaptă, o persoană pe care o respecti foarte mult. Este o persoană care fie predă celorlalți ceva, fie este o persoană care îi inspiră pe ceilalți, dar aici poate să fie și o conexiune pe care o poți avea cu o persoană care are o autoritate morală asupra ta. Ia să vedem. Pentru unii poate e un examen ceva. Pe neașteptate, ia să vedem ce spune pe neașteptate. Pe neașteptate avem așa, îndrăgostiți, asul de bâte, regina de bâte, o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător, mai avem o legătură cu zodia gemeni. Pe neașteptate, uite, poate să fie o persoană nouă care apare, în special pentru bărbați, e vorba de o femeie frumoasă, stilată, energică, plină de viață, pasională, o persoană care știe foarte bine ce își dorește, știe foarte bine unde se poziționează. Mai vreau o carte. Cavalerul de bâte, asul de cupe. Pe neașteptate, da, o veste bună. O persoană entuziasmată, o persoană care e gata să-ți fie alături. 7 de bâte. O persoană care, nu știu, fie îți dă o veste care e bună și vestea asta îți poate da mai multă energie, mai mult entuziasm, dar pentru alții poate să fie și o persoană nouă pe care o cunoașteți. Ia să vedem, pe neașteptate. Hoțul și femeia matură. Deci o femeie aici care, uite, îți face o surpriză. Poate să fie o femeie mai matură, o femeie mai sigură pe ea. Melancolie avem. Și o persoană supărată, da? Dar care, uite, îți dă o veste bună. Avem prizonierul. Deci o femeie care, știu eu, poate are o problemă și poate vină către tine. Ce să te mire supărare? O persoană supărată, o persoană tristă, o persoană care se simte dezamăgită. Ia să vedem ce o să te mire. Cavalerul de spadă, cineva care reacționează dur, legat de o relație, legat de o întâlnire, o colaborare importantă. Aici ce o să te mire sunt niște
2 de spade, 10 de monede. Cineva care evită să spună ceva legat de ideea de casă, familie sau poate o veste fulger care apare și care te lasă fără cuvinte. Uite, e cineva care fie simte că îi se face o nedreptate, fie este o persoană care nu rezolvă ceva. Uite, e cineva care suspină și o să te mire. Da? Cineva care suspină și care are nevoie de ajutor. Uite, e un prieten sau o prietenă. Avem căsătorie și inamicul. Poate cineva care are probleme, nu știu, într-un angajament, într-o relație, într-o prietenie undeva. No, hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem așa, un rege de gheață, atenție, un șef, un antreprenor, omul ăsta e foarte dur, foarte rațional, omul ăsta respectă legile cu strictețe, e cineva care are un program așa foarte dur, foarte bine pus la punct și avem valoare, da? Ceva valoros. Unii poate intrați în contact cu o firmă valoroasă, cu o persoană importantă. Și apoi avem distracție, eveniment, a te distra. Poate să fie o invitație pe care o primești la un eveniment. O femeie cu părul deschis la culoare și avem libertate. E o femeie libertină, o femeie sigură pe ea, stabilă. Avem copil, inocență, distracție și control. Da? Cineva care tot se străduiește aici să controleze ceva și parcă nu iese. Dar mai văd și două persoane total diferite, adică omul ăsta e foarte cerebral, e o persoană corectă, e o persoană cu niște valori foarte bine puse la punct și aici mai văd o femeie care e mai libertină din fire, e mai copilăroasă, e cineva care reacționează într-un mod ciudat. Avem un bărbat cu părul deschis la culoare și ochii deschiși la culoare. Am întrebat care e surpriza cea mare în toată situația asta și avem așa, o creștere spirituală și avem familie, suflet. Poate să fie o decizie înțeleaptă pentru familia ta, pentru casa ta sau poate la muncă. Și avem o veche iubire, comunicare, mesaje. Suflet pereche. Eu cred că e vorba de o veste pe care o primești de la o persoană foarte apropiată. Fie persoana asta vrea să-ți facă cunoștință cu cineva, fie persoana asta pur și simplu e foarte sigură pe ea. Sau îți povestește despre o situație. Cu toate că mie mi-apare tot aici în vorba despre o activitate. Na. Hai să vedem ce zice oracolul astrologic. Alianță, deci și... Deci tot alianță. Deci eu cred că surpriza are legătură cu o relație, da? De prietenie, de iubire, o alianță, ceva se întâmplă aici.
și te are pe tine în centrul atenției. Da? E ceva ce tu inițiezi. Uite, niște mesaje pe care le primești. Avem Zodia Scorpion, deci mesaje care pur și simplu îți pot schimba radical o relație, viața, partea profesională. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.